Ok, hey guys, este Alexandra și bine mă regăsesc la un nou video de pe acest canal. Scuzați-mă, dar eu abia ce m-am trezit. Da, de fapt nu chiar, că eu până acum m-am uitat la desene, dar în fine, trecem peste. Așa, astăzi știți că ieri am făcut un episod și v-am rugat să-mi spuneți idei de videoclipuri. Ei bine, tatăl meu din Avachin mi-a dat, cum se cheamă, o idee în comentarii, numai că, cum se cheamă, vreau să o păstrez pentru mai târziu, adică pentru altă dată. Și astăzi m-am gândit să vă arăt toate lucrurile mele din Avachin, deci, da, hai să începem. Și accesoriile. Ice cream! Mamă, cât am să mor! Ok, deci aș vrea să vă arăt ceva foarte trist pentru mine. Pregătiți? 3, 2, 1. Hello darkness, my old friend. Deci uitați, dar am doar un animation set. Deci, Doamne, ce trist e să mor. E așa de trist. E îngrozitor. Eu îl vreau pe ăsta. Când o să primesc telefonul de ziua mea, când fac 13 ani, o să-mi fac un cos secundar și o să mi-l fac cadou de pe tabletă. Pentru că, da, din păcate am doar unul. Ok, și cam atât a fost cu acest videoclip. Știu, n-am multe chiar chestii, dar... da, nu știu. Da, acum am treabă pentru că, bine, am treabă. Bine, trecăm peste. Cu voi a fost Alexandra și v-am pupat. Pa, guys!